Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură portal de data aceasta, o lectură legată de data de 9 septembrie 2025. De ce? Pentru că avem bucuria, ca să zic așa, și ocazia unică de a trece printr-un portal cu 3 de 9. Avem ziua nouă, luna nouă și un an cu vibrație nouă. Așa că această cifră atât de spirituală ne aduce lucruri importante, aduce încheieri karmice, aduce maturitate, aduce înțelepciune, aduce transformare. Se pare că tot acest vortex energetic extrem de puternic vine cu o curățare interioară, cu o deschidere spre noi începuturi și spre eliberarea de tot ceea ce este toxic în viața noastră. Acest portal activează și amplifică intuiția, aduce claritate, aduce vindecare profundă, atât față de noi înșine, cât și față de ceilalți. Așa cum bine știm, avem un septembrie plin cu evenimente astrologice, este cu retrogradări, desigur, mai ales ale planetelor personale. Deja avem 2 eclipse majore, una deja a avut loc, o eclipsă, o lună plină în Pești, pe data de 8 septembrie, și vom mai avea iar o eclipsă de soare parțială în Fecioară pe data de 21 septembrie. Iar toate aceste fenomene vor activa transformări foarte profunde, vor activa descoperiri interioare, închideri necesare pe diverse domenii de activitate ale vieții, atât la nivel mondial cât și la nivel personal. Pe voi, dragilor din Vărsător, vă va afecta, să zic așa, pe casa a 8-a, casa care ne vorbește de relația, o relație intensă poate cu cineva, despre nașterea poate a unui copil, despre ceva ce te transformă, ceva ce aduce schimbări în viețile voastre, despre destinul vostru karmic, despre bunuri, despre bani, poate ținuți și la comun, despre moșteniri. Asta îmi spune că transformarea vine pe plan creativ, financiar, relațional, un spațiu de libertate și de reinventare, de transformare. Probabil că vă veți focusa foarte mult pe resursele comune, pe prietenii, pe transformări, și recomandarea portalului vine cu eliberează-te de relațiile și proiectele care nu mai cresc împreună cu tine, care nu mai cresc odată cu tine și care nu te mai definesc. Haideți să vedem, dragilor din Vărsător, sau cu legături puternice cu această zodie, prin intermediul poate al ascendentului, planeta Venus sau Luna, posibil să o aveți în această zodie a Vărsătorului. Și haideți să vedem care sunt provocările, eliberările, învățămintele și cadoul, darul cu care vine acest portal pentru voi, dragilor din Vărsător. Apare aici un mic blocaj. Haideți să-l facem fluent și să vedem. Provocarea principală pentru voi, dragilor, este legată de acest 8 de monede, este legat de prudență. O situație care, într-adevăr, voi trebuie să fiți foarte prudenți, trebuie să fiți foarte atenți la toate detaliile și să nu vă lăsați manipulați de aparențe. De ce vine ca o provocare acest lucru? Pentru că nu este lecția pe care trebuie să o învățați. 8-ul de monede vine cu o schimbare. E o schimbare într-adevăr pe care tu ți-o doreai. Că vine, nu știu, prin începerea vreunui curs sau unui studiu sau
ideea că poate, nu știu, poate unii dintre voi ați găsit poate vreun post care să vă pună așa la probă toate abilitățile. Este ceva foarte exigent, în care voi trebuie să fiți foarte prudenți și să nu vă lăsați totuși, să nu duceți totuși în extrem cu perfecțiunea, pentru că de asemenea puteți îngreuna lucrurile. Da? Ce vă puteți elibera, care este teama de care vă puteți elibera? Aceea că de fiecare dată poate când reușiți, aveți o reușită în viața voastră, în permanență se găsește câte cineva care să vă dea planurile peste cap, cineva invidios, cineva gelos, iar posibil ca o reușită să te facă să te simți eliberat de o anumită situație care te-a cam apăsat în ultima vreme. Ce puteți învăța în urma acestui portal, sau mai bine zis, ce înțelepciune veți deprinde, veți extrage din toate aceste experiențe? Și avem un as de spade. Dragilor, voi veți vedea cu mai multă claritate ambele fețe ale monedei. Veți ști cu siguranță ceea ce este corect, veți ști ceea ce este adevărat, iar asta vă va propulsa către un nou stil de viață, către un nou proiect de viață. Sunteți posibil pentru unii dintre voi să încheiați o relație, tocmai pentru că ați aflat un adevăr, ați văzut lucrurile clar. De asta vine cu două tăișuri această sabie, pentru că involuntar, aflând un adevăr, indiferent cât el este de dureros, te face să iei niște decizii radicale. Da? Este, pentru alții, de exemplu, veți descoperi că un dialog sincer, de exemplu, rațional, nu știu, poate salva o relație sau poate salva o situație. Da? Întotdeauna asul de spade nu vine doar cu claritate, vine în permanență cu, e adevărat, cu adevăr, cu claritate, dar te îndeamnă să schimbi ceva, să abordezi un nou stil de viață, un nou proiect de viață. Care este darul portalului pentru voi, dragilor, cu această ocazie? Și avem un 7 de monede. Cred că mai degrabă pe plan, în primul rând pe plan profesional și material, darul cu care vine este aptitudinea pe care voi o deprindeți în a face diferența între unde trebuie să depuneți efort, da? Și unde nu. Unde știți că rezultatele vor fi pozitive chiar dacă este nevoie de timp, și unde nu trebuie să vă pierdeți timpul, pentru că este ceva în van. Acest dar, sau această, mai bine zis, înțelepciune, vă poate ajuta în primul și în primul rând în a nu vă consuma energia de pomană în situații, în relații și în lucruri care nu merită. Probabil că unii dintre voi vă veți da seama că nu e cazul poate să nu mai investiți, poate emoții, sentimente, bani, timp și energie acolo unde de foarte multă vreme nu se văd rezultate pozitive. Da, să aveți această capacitate să cerneți, da? Unde trebuie acționat și insistat și unde nu. Care este noul drum care se așterne după trecerea prin acest portal până la sfârșitul anului? Avem îndrăgostiți. Veți avea de luat, dragilor, veți avea de luat o decizie importantă între două situații, între două relații, o decizie care, eu aș spune că vine la pachet. În primul și în primul rând, clar vine cu o schimbare și cu faptul că voi să fiți dispuși
să faceți această schimbare. Dar cel mai important vine cu un compromis. Un compromis important pe care voi va trebui de care va trebui să țineți cont în momentul în care luați această decizie atât de importantă până la sfârșitul anului. Haideți să vedem, nu știu dacă zodiile aveam, zodia Gemeni, Fecioară, Leu și Taur. Dragilor, vai, îmi fac mea culpa. Îmi fac mea culpa, dar sunt sigură că a fost o mică eroare. Se mai întâmplă, sunt la o oră foarte târzie și se mai întâmplă. Am un 2 de cupe, dragilor. Deci noul drum pe care voi trebuie să-l urmăriți sau cam ce vine după trecerea prin acest portal ne vorbește de, mai ales pe partea asta a dragostei. Am avut impresia că este 11 și eu. Am avut impresia că este arcanul major îndrăgostiții, tocmai pentru că aceste două cupe aici jos se văd foarte șters, nu au... Se mai întâmplă, se aseamănă foarte mult cu arcanul major îndrăgostiții, așa că îmi fac mea culpa, dar ce e zis este bun zis și e posibil, eu de asta spun că nimic nu este întâmplător în tarot, toate au o semnificație. Deci, dragilor, cu acest 2 de cupe, ce urmează în următoarea perioadă până la sfârșitul anului este foarte pozitiv. Este foarte pozitiv. De asemenea, în mare parte ne vorbește de noi relații matrimoniale chiar, sau poate chiar de logodnă, de faptul că vei găsi acea apreciere, acea valoare, poate la locul de muncă, sau vei găsi ceva de muncă destul de benefic pentru voi. De asemenea, finanțele vor fi destul de echilibrate, nu vor tape din afară, vei avea atât cât ai nevoie, dar vei avea esențialul, iar dragostea, iubirea va apărea în calea ta, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație sau chiar cei care sunteți singuri. Lucru care va implica, desigur, înțelegeri posibil pe planul ăsta al muncii. Aș spune că vor exista conexiuni reciproce, se vor face înțelegeri, da? De comun acord în care fiecare are un interes comun. Da? Și lucrurile astea vor merge înspre bine. Da, se mai întâmplă. Oricum, lucruri bune. Haideți să vedem ce mesaj au îngerii pentru voi, dragilor, cu ocazia acestui portal. Și avem chiar 3. Haideți să vedem. Legea atracției. Fiecare gând este o investiție care îți proporționează dividende imediate. Așa că investește de formă ingenioasă, ai puterea de a alege propriile tale gânduri și de a le alinia cu dragoste, cu pace și cu armonie. Dacă tu ne ceri, noi vom sintetiza toate gândurile cu vibrațiile cele mai înalte. Este de fapt un îndemn de a gândi pozitiv pentru a atrage lucruri pozitive în viața voastră. Mai avem iar un mesaj care ne vorbește de chakra inimii. Dragostea este esența materiei însăși. Inima este centrul corpului tău fizic și parte din el care este într-o foarte mare armonie, nu vreau să zic o tâmpenie, o lăsăm pe armonie. Deci o parte din el este într-o mare armonie cu iubirea.
În cazul tău, a fi iubit și a iubi cu toată inima nu aduce niciun risc, pentru că noi suntem lângă tine și te sfătuim și îți aducem protecția noastră. Este de fapt un mesaj așa mai pe scurt și mai pe simplu și mai pe înțelesul tuturor pentru cei care ați avut inima frântă, pentru cei care au renunțat să mai iubească cu adevărat sau să-și arate sentimentele și poate care văd viața un pic mai rece din punctul ăsta de vedere. Ideea care este că de multe ori avem nevoie de iubire, chiar dacă o refuzăm din teamă, din frică de a nu fi răniți. Dar avem nevoie de ea și tocmai de aceea îți spune, știi, nu există niciun fel de risc, pentru că noi suntem lângă tine și te sfătuim și îți aducem protecția noastră, decât dă-ți seama că iubirea este esența materiei însăși. Suntem făcuți din iubire și suntem făcuți să dăruim iubire. Și mai am un mesaj, ascultă. Calmează-ți mintea și ascultă-ne. Liniștește-te pentru că noi ne vom ocupa de totul. Rămâi liniștit și arată-te receptiv, nu te preocupa de cum se va materializa propria ta dorință. O minte și un spirit liniștit ne va recunoaște cu rapiditate și cu claritate. Noi decât își cerem să ne asculți. Fiți atenți la semnale, dragilor, în această perioadă. Fiți atenți la semnale și la vise și la lucruri care în mod normal vi s-ar părea ireale sau vi s-ar părea aproape imposibile, dar ele de fapt sunt semnale trimise de către îngeri, de către divinitate, de către univers, de către cine vreți voi, dar sunt făcute ca ele să ajungă, sunt mesaje care trebuie să ajungă la voi, doar că încercați cumva să le acordați atenție și să vă păstrați calmul ca să le puteți percepe cât mai bine. Bun, cam atât am avut pentru voi, dragilor din Vărsător. Mulțumesc pentru înțelegere, mulțumesc pentru răbdare, pentru toți cei care au așteptat în această săptămână în care eu nu am publicat și, desigur, aștept cu mare interes, ca de obicei, sprijinul vostru dat de către like-uri, distribuiri și comentarii, iar pe toți cei care încă nu v-ați abonat, eu vă invit cu mare drag să o faceți, să ne întâlnim cu toții aici, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat sau pur și simplu vreți să mai vedeți acest gen de lecturi. Nu uitați să dați pe clopoțel, în felul acesta veți fi notificați când public noi lecturi, așa că până la o nouă lectură eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de tot ce e mai bun, de multă energie pozitivă și de multă înțelepciune. Așa că, dragilor, până data viitoare, ca de obicei, să fiți iubiți!